Salutare din nou! Azi suntem cred că în 5 ianuarie 2022. Ieri, pentru prima oară, am ridicat capacele la prima tură de pastoral iarna. Ăștia sunt cei care bate soarele pe ei după amiază. I-am lăsat să-și facă zbor de curățire, de orientare. Dacă ridicam capacele, chiar dacă am avut zile cu soare și de Crăciun, ăștia au fost cu o săptămână înainte de Crăciun aduși, chiar dacă am avut zile cu soare și dacă ridicam capacul, riscam să iasă albina și să nu știe să se mai întoarcă. Am preferat să îl las în pace să-și facă mendrele și de zborul de curățire și zborul de orientare. Și am avut și ieri și astăzi și alaltăieri am avut zile foarte frumoase cu 12 grade la umbră, chiar 15 grade la un moment dat. Și după ce și-a făcut toate mendrele, am dat jos sacii de rafie, că nu sunt de acord cu ei. I-am folosit doar ca etanșeizare pe perioada transportului, să nu-mi iasă până capac. Și le-am montat sistem de ventilație cu recuperare de căldură, sau mai bine zis, schimbător de căldură în corpul de deasupra. O să mă întorc un pic la foaie și pix, să vă explic mai exact în ce constă și totodată, dacă la albine nu prea vă interesează treaba asta, puteți să puneți în practică în casa voastră ca să aveți facturi la gaz, la peleți, la lemne, la ce doriți voi, facturi mai mici, costuri mai mici cu încălzirea pe timp de iarnă. Dar și la albine este la fel de valabil. Ok, revenim imediat. Bun, am revenit în casă și vreau să încep până a sublinia un lucru. Filmul ăsta l-am făcut, mi s-a aprins beculețul când eram într-un live cu alți apicultori. De fapt, cu un apicultor și mai era încă un apicultor pe chat împreună cu mine. Și ne tot tachinam noi legat de ce le facem noi iarna la albine, cum umblăm la ele și cum umblăm la butoiul cu varză. Și la un moment dat cel din live arăta cum dă drumul la butelie în pavilion sau în coșmelia unde avea stupii și i-am zis că să chemăm poliția animalelor pentru că intoxică albinele cu CO2. Bine, am zis în glumă. Și bineînțeles că a sărit și cel de pe chat și cel din live că dom'le, că ventilația se face afară, că nu e urdinișul nu e în interior, este afară. Ei bine, atunci mi-am dat seama că până și la un nivel destul de avansat se întâmplă să mai scape anumite detalii de fizică. CO2-ul este mult mai greu decât oxigenul. Ce înseamnă asta? Că noi iarna pe urdiniș nu băgăm oxigen. Acolo iese CO2 pe urdiniș. Singura excepție de la regula asta este atunci când e în fundul gol. Și atunci se creează curenți turbionali, da? Așa? Și atunci pe acolo și intră oxigenul, pe acolo iese și CO2. Da? Dar în rest, nimeni nu stă în clopot, că ăsta înseamnă sistem clopot. Iar sistemul Horn, ca la sobă, este cu ventilație pe jos și o gaură pe sus. El având gaura înăuntru, ardea butelia acolo și băga CO2 pe sus și ieșea pe jos, pe aici. Și albina n-avea parte de oxigen. Eu am zis doar în glumă, dar mi-am dat seama că amândoi nu știau regula de bază. Că albina respiră în pavilion, deci își ia oxigenul prin pavilion, prin gurile de aerisire dinăuntru. Da? Și oxigenul este mai ușor, este sus,
este tras de albină, da? Și evacuat pe ordiniș CO2. Bun. Mergând mai departe pe tema asta, am zis să explic cum fac eu iernarea, că nu e de ajuns. Am observat că nu e de ajuns doar să spui cum faci, trebuie să spui și de ce faci treaba asta și care sunt avantaje sau dezavantaje. Bineînțeles că albina iernează și în sistem clopot cu fundul gol, fără nicio problemă. Diferența este că ai un consum mult mai mare de hrană, uzură mai mare, iar asta se reflectă primăvara la un moment dat când ajungem cu albina să stagneze, să nu dea înainte. Un alt motiv ar mai fi faptul când furăm startul prea devreme. Da? Deci, așa zisul furat de start, îi se spune așa pentru că se pune torta proteică cu 21 de zile înainte să apară primul polen din natură. De-aia se spune furatul startului, pentru că îi dai proteină mai devreme decât ea obișnuită să culeagă. Și atunci, dacă exagerezi cu mai mult de 21 de zile, ai aceeași problemă și nu știi de ce nu-ți dă înainte familia în primăvară. Bun, revenind la ale noastre, am zis să explic în ce constă un sistem de recuperare de căldură și cum poate fi aplicat și la albine și la noi în casă. Este foarte simplu. Există sistemul de recuperare de căldură, este o cutie de metal cu 4 țevi de ventilație, pe unde intră și iese aer. Da? Și are un ventilator. În general, asta e un sistem descentralizat, o să explic eu mai târziu. Dar există și, ăsta e un sistem centralizat, dar există și sistem decentralizat. Ceva de genul ăsta este vreo 5.000 de lei în sus. Și asta e la casă. Și mai există unul descentralizat pentru apartament. Și undeva pe la vreo 2200 de lei o să arăt la imag cum arată. Ce face drăcia asta? Păi, uite, am un desen destul de simplu de înțeles. Pe aici intră în cutie aer cald, adică CO2-ul din casă, da? Trece printr-un fagură de metal sau ceramic, adică este să zicem un cub, da? Cu multe găurele, dar nu comunică. Sistemul ăsta de aici nu comunică cu ăsta, adică dacă sufli aer pe aici, nu o să iasă nici pe aici, nici pe aici. Ăsta se duce doar aici. Pardon, e pe diagonal, e pe X ăsta. Ăsta comunică cu ăsta, iar ăsta cu ăsta. Dar ăsta nu ajunge nici aici, nici aici și nici ăsta aici sau aici. Dar sunt unele de apartament care sunt așa, drept. Ok. Pe aici, să zicem că este casa noastră, da? Și aici este cald, da? Avem aer cald. Aerul cald din casă e plin de CO2. L-am respirat, noi inspirăm oxigen și dăm afară CO2. CO2 cald. CO2-ul cald îl trage ventilatorul prin fagul ăsta, încălzește fagurile de cupru sau de ceramică și iese rece CO2-ul afară. Da? Atunci, și pe partea asta la altă, vrem oxigen în casă, da? Oxigenul vine rece, se încălzește din cauza la radiatorul ăsta de cupru, care a fost încălzit cu CO2-ul din casă, da? Și ne bagă oxigen proaspăt în casă. Ce înseamnă asta? Că nu mai trebuie să deschidem iarna geamurile ca să oxigenăm casa și apartamentul. Și asta înseamnă costuri reduse. Cu ce ne ajută la albine treaba asta? Păi s-a făcut studiu prin care dacă băgăm oxigen cald la albine, adică dacă le ținem relativ asfixiate, cum suntem noi obișnuiți să n-aibă decât o singură gură de evacuare de CO2 și cam atât, și îndesăm și împachetăm pe toate părțile și punem folie și tot, le cam asfixiem. Sunt destul de amorțite. S-a făcut studiu și
dacă se bagă oxigen cald, atenție, deci nu oxigen rece, adică nu aer de afară rece, ci aer de afară cald, mărim ponta. Revenind la sistemul ăsta, practic asta facem. Ca și în casă, băgăm oxigen cald, nu rece, cu sistemul ăsta. Și atunci, pe unde intră și pe unde iese și ce se întâmplă. Cum putem să aplicăm la stupi. Este foarte simplu. Eu vă arăt aici un ordiniș, nu știu, are mai mult de 20 de centimetri, vreo 24 de centimetri cu 1,7 înălțime. Și trebuie să calculăm centimetri pătrați ca să vedem fluxul de aer, da? Pe unde scoate CO2 afară și cât ne ar trebui în partea de sus o gaură, să zicem teoretic, da? Să fie asemănătoare cu același flux de aer. Nici mai mult, nici mai puțin. Bine, noi știm că, în general, facem de fiecare ramă, cam 2 cm lăsăm ordinișul deschis. E pe 8 rame, băgăm 16 cm deschis, să zicem. Bun. Și am făcut un calcul simplu. La ordiniș de 20 de centimetri, hai să vedem dacă focalizează mai bine. La ordiniș de 20 de centimetri deschis ori 1,7 avem 34 de centimetri deschiderea de area centimetri pătrați de pe unde iese CO2-ul, da? Dacă închidem ordinișul cum facem majoritatea, undeva pe la 8 cm, în funcție de pe câte rame e familia, ori 1,7, ne dă 13,6 cm, da? Normal, ar trebui să facem o gaură sus de 13,6. Dacă lăsăm ordinișul complet deschis, ar trebui să facem o gaură de 34 de cm pătrați sau de 13,6. Și acum, întrebarea e de ce n-am găuri. Este foarte simplu. Între capac și corp este un spațiu de 2 mm, da? Și noi avem perimetru de 1,8. Deci jur împrejur. Și atunci aflăm ce volum de aer intră între capac și corp, cu condiția ca să avem scândurele pe aici, da? Să poată să treacă aerul, da? Să nu închidă hermetic capacul față de corp. Bun. Și dacă calculăm 180 de cm liniar ori 0,2 mm, avem, ia uite, cât avem noi spațiu, 36. Ce înseamnă 36 de centimetri? Înseamnă cât un ordiniș deschis complet. Deci mult mai mult decât un ordiniș restrâns, da? Aproape de 2 ori și jumătate. Deci, ordinișul care îl vedem noi aici este ca și cum am avea unul sus, printr-un simplu fapt că avem 2 mm spațiu între și iar capacul nu se închide complet și rămâne un pic ridicat. Bun. Ce se întâmplă când facem treaba asta? Doar treaba asta? Păi intră oxigen pe sus și iese CO2 pe jos. Asta înseamnă că avem Stilhorn. Da? Stilhorn, dar nu ne ajută atât de mult pentru că ne bagă oxigen rece. Bun. Cum facem noi să avem un fagure? Că doar nu o să punem un fagure de 20 cât un sistem de ăsta de 2200 de lei pentru fiecare stup în parte. Și nici nu găsim nici ceramică cu găurele așa fine și nici de cupru lamele. Să beneficiem de schimbătorul de căldură. Este foarte simplu. O să ridic papacul cu o mână. Asta este soluția. O pernuță și în ea saci de iută. Saci de iută împachetați. Trebuie să deschid așa mai bine. 1, 2, 3, 4. Da? Asta este fagurile nostru. Nu numai că ne păstrează căldura, vine oxigenul
rece pe deasupra, da? Și trece prin sacul cald și ajunge oxigen cald la albină. Este și un foarte bun absorbant de umiditate, ceea ce înseamnă sănătate curată la albină. Revenind la sistemul de schimbător de căldură, de ventilație cu recuperare de căldură, dacă fagurile are găuri foarte, foarte mici și este foarte dens, debitul de aer e foarte slab și este ineficient. Dacă are găuri foarte mari, atunci debitul e foarte mare de aer și intră aerul rece și n-apucă să se încălzească și intră direct în casă sau în stop, intră cald. Și iar nu e bine. Și trebuie găsit un echilibru. Și acum revenind la sistemul nostru, dacă punem prea puțin saci, este ineficient, pentru că intră oxigen rece la albină, aer rece la albină. Dacă punem prea mulți, nu mai ajunge, nu mai trece debitul de aer și automat e ca și cum mai pune o folie. Și atunci este foarte important să nu punem foarte mulți saci, pentru că dacă punem foarte mulți, prin propria greutate se tasează. Și când avem tendința la împachetare toamna, avem tendința și greșeala să apăsăm. Da? Când apăsăm, nu mai funcționează sistemul de recuperare de căldură, pur și simplu este ca o folie. Da? Și automat noi trebuie să lăsăm aerisit, să ținem pufoasă, să fie umflată perna. Da? Așa trebuie să stea. Da? Bun. Dacă stă umflat așa, este perfect. Să zicem, știm că iernarea e în două etape. Prima oară când are 7 grade, familia intenționată hibernează la temperatura aia pentru a-și rezerva energia și pentru când începe ponta. Și în partea a doua în care începe ponta efectiv. Și atunci noi știm de la schimbătorul de căldură că are o eficiență. În funcție de debitul de aer și de mărimea lui, unele au 80% eficiență, adică 20% din aerul cald, din CO2 scos afară, nu iese complet rece și iese un pic călăie. Da? Altele mai scumpe și mai mari și automat strânge toată căldura în fagure și iese CO2-ul rece pe afară și automat oxigenul care intră se încălzește foarte tare. Și sunt unele care au ajuns și la 95% eficiență. Adică doar 5% din căldură se pierde pe afară. Un alt factor este din telecomandă când ai ventilația mai tare sau mai încet. Dacă forțezi debitul de aer, automat scade eficiența. Dacă dai ventilația mai slabă, automat aer și eficiență mai bună. Asta se întâmplă și la fagurile noastre. Și să zicem că vrem să nu mai pierdem nici măcar 5%, 10% sau cât credem noi că iese pe marginea la capac, iese căldura afară prin fagurile nostru. Adică pernuța. Atunci sunt persoane care ce fac? Poate să dea corpul la o parte, dă perna la o parte, pune folia, pune capacul și gata. Nu mai are nicio pierdere. Nu ai nicio pierdere de căldură, dar oxigenul cald din abundență nu mai ajunge la familie și nici așa nu e bine. Regula de bază ar trebui să știe toată lumea că care ar mai fi problema la folie e faptul că când ai folia aici, afară sunt 0 grade, minus 1 grad, 2 grade. Înăuntru sunt 38 de grade. Când este distanța foarte scurtă între frig și cald, se formează foarte mult condens. De exemplu, noi în casă, dacă punem pe tavan o folie, nu o să avem condens. De ce nu avem condens? Pentru că peste folie, pe partea cealaltă a foliei, este cald. Dacă ar fi o folie și doar un OSB și n-am mai avea tavanul, da, încălzit, vom avea condens. Așa se întâmplă și aici. Distanța foarte scurtă între
folie și capac, face să avem condens. Deci se poate și cu folie, fără condens. Deci am spus cum. Prin distanță mare între folie și frigul de afară. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că punem folia, da? Punem catul de jumate sau de 1 pe 1 sau 3 sferturi, da? Am pus pe folia, după care punem pernuța, da? Și apoi capacul. Ce se întâmplă? Avem frig afară, peste capac, semi-frig peste pernuță, mai călduț sub pernuță și apoi folia, da? Avem trecere graduală de la frig la cald. Și automat folia noastră nu mai condensează. Care e problema? Păi problema la genul ăsta că poți să ai și eficiență 100% când începe punta, doar că îți trebuie încat. Costă. Catul te costă, dacă nu vrei să renunți la caturile care le ai în magazie și ții ramele în ele în loc să îl folosești iarna aici, te costă încă un rând de caturi, ceea ce nu-l strâmbă din nas. Doar că ei nu țin cont de un lucru. Faptul că noi când conservăm căldura, ori prin complet cu folie în partea a doua a iernării, când începe ponta, sau până atunci când facem treaba asta cu pernuța fără folie, noi consumăm mai puțină miere. Acum fiecare să decidă câtă miere consumă mai puțină când pune catul ăsta, îl ține iarna afară în loc și îl folosește în loc să-l țină în adăpost. Dacă ai 50 de stupi în sus, 100, 200, 300, câteva sute de grame se adună pe lună și într-o iarnă întreagă ai câteva kilograme frumușele. Nu zic cât, fiecare să-și facă temele în felul lui și cu câte fiecare are un consum mai mare sau mai mic, în funcție de regiune. Dar înmulțit cu numărul de familii, ai câteva sute de kilograme de miere scutită peste iarnă. Dar pentru asta îți trebuie un pic de muncă, un pic de spațiu, un pic de deranj, să pui ramele în altă parte, să nu mai ții în catul să-l ții la iernat. Da. Și cam asta este. Acum, revenind la aplicarea sistemului de ventilație cu recuperare de căldură, că s-a scumpit și gazul și curentul și toate cele, pentru noi acasă, că am înțeles pentru Albina. Asta e un sistem centralizat, în sensul că trebuie ca pe unde iese CO2-ul, da, din casă, trebuie într-un colț al casei. Să zicem că asta e casa noastră, trebuie într-un colț al casei să tragem CO2-ul dintr-un colț, să-l ducem pe aici și să iasă afară. Iar oxigenul cald trebuie să-l băgăm în capătul celălalt al casei. Da? Și debitul de aer din toată casa să vină de la stânga spre dreapta. La Albina este de sus în jos. Aici este de la stânga la dreapta, pe diagonală. Ideal, asta e centralizat. De ce spun centralizat? Pentru că oxigenul trece prin toate camerele, prin hol și se duce în capătul holului pe aici. Există și, dar e scump ăsta, poate să fie și 2000 de euro, de la 800 de euro până la 2500 de euro pentru o casă întreagă. Dar există și pentru apartamente o soluție și se numește descentralizat, adică schimbătorul ăsta de căldură într-o variantă mult mai simplă, dar și costă mult mai puțin, doar că îți face doar în o anumită cameră, ideal e să îl pui ori la bucătărie, ori pe hol unde ții ușa deschisă mai tot timpul, ca să ajungă oxigenul și în restul camerelor. Și atunci, hai să vă arăt la calculator cum arată. Poate nu știu. Uite, am intrat la IMAG. Nu sunt eu vânzătorul. Este instinctul românului de a interpreta datele. Asta e vreo 2300 de lei. Dacă îl cumpăram acum un an, era 1500 de lei. Acum s-a mai scumpit cu vreo 700 de lei într-un an de zile. Așa. Este ca un tub
cu telecomandă și tubul ăsta are 2 țevi, la fel ca țeava de la centrala pe gaz, pe unde evacuează pe interior și absorbe oxigen pe exteriorul țevii. 2 țevi. Așa, și are și o reprezentare clară. Ăsta e fagurile de cupru. Și arată exact cum intră aerul, CO2-ul se duce CO2-ul cald și se întoarce oxigenul cald din casă. Astea sunt mai ineficiente, în primul rând, că au gurile foarte apropiate unele de altele și e posibil să scap CO2-ul care iese pe aici, pe afară, să se reîntoarcă, dacă bate vântul sau așa, să se reîntoarcă pe aici, să bage aerul care l-ai scos afară, CO2-ul care l-ai scos afară, să intre înapoi. Așa. Și dezavantajul e că e doar într-o cameră. Deci, dar măcar unul de ăsta ne cam trebuie. Și așa, în loc să deschidem geamul și să aruncăm căldura pe afară, folosim un sistem de genul ăsta. Nu știu. Sper să fi fost util. Bun, acum că am explicat cam cum stă treaba. Ieri am făcut la ăștia. Au fost foarte drăguți, foarte amabili, nu m-a legat nicio albină, foarte liniștite și au văzut de zborul lor pe partea asta și mi-am văzut de treabă să împachetez cum trebuie. În schimb, pe data de 4, ieri, am început și în partea aceea, se vede primul de pe cântar, dar deja s-a făcuse vreo 3 după amiaza, deja era mult mai frig, acolo deja e umbră după amiaza și a fost mult mai supărate, mult mai agresive. Am văzut într-un clip acum că se dădea note la agresivitate. Păi, în perioada asta nu se dă note la agresivitate, adică dacă nu bate soarele pe ei sau orice poate să-i deranjeze. Și familia poate să fie blândă tot sezonul apicol și acum să fie un pic nervoasă. Chiar nu e momentul. Da. Aștept să se încălzească și să-i împachetez și pe ăștia. Să aibă și ei parte de condiții bune. Gata. Am reușit să le pun și schimbătoarele de căldură, în ghilimele, la partea asta. Au fost cu mințele, au ieșit și ele la zbor un pic. La asta care bate soarele, un zbor foarte frumos. Știți că sunt adeptul la lăzile cu culori foarte închise. Dacă pun una pe ladă, efectiv frige. Am 14 grade afară la ora asta, e 1 după amiaza. Și mai trebuie reținut faptul că schimbătorul de căldură mai are și el parte de un pat cald. Da? Deci albina beneficiază de dublu căldură, pentru că mai avem și aici căldura. Da? Dacă am fi pus capacul aici, da? Aveam doar jumătate de căldură, pentru că capacul reflectă căldura, nu absorbe. În schimb, aici avem căldură și sus. Cum aveam în casă un pod încălzit. Cam asta e. Până data viitoare, sănătate și numai bine!